Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. În acest video vom testa un încărcător USB Quick Charge care se intitulează a fi de 33W. Câteva comentarii pe AliExpress spun că ar avea încărcare rapidă. Oricum, dacă ați văzut episodul 14 din seria Mailbox, știți deja cât poate acest încărcător. Dacă nu, veți vedea în clipul de față, dar cu mai multe detalii. Să dezlipim acest ațipil de pe el. Aici avem intrarea de la rețea, iar aici ieșirea prin USB-A. Mai multe detalii ne scrie pe el, pe încărcător. Modelul AD67, intrarea de la rețea între 100 și 240V curent alternativ, 50-60 Hz, 0,5 A. Ieșirea poate fi de 5V la 3 A, 9V 3 A, 12V 2,75 A și 20V 1,65 A. Aici, de fapt, v-am spus, dacă ați văzut episodul anterior 14, știți deja. Pentru început, o să cântărim acest încărcător, deși eu nu prea dau importanță în cazul acesta, deoarece te poate păcăli foarte ușor, introducând o greutate în interiorul acestuia. O să fac o comparație cu un încărcător de 18W, autentic. Se vede că acesta de 33W e mai mare și ai senzația că ar avea puterea respectivă. Însă, haideți să cântărim. Acesta are puțin peste 64 de grame. Și celălalt de 33 de W. Aproape de 54 de grame. E mai mare și mai ușor. Se pare că ar avea mai mult spațiu gol în interior. Mai departe, să testăm pe Quick Charge 2.0 și 3.0, dar fără sarcină, în gol. Să vedem ce tensiune avem pentru prima dată la alimentarea acestui încărcător. 5V. Pe Quick Charge 2.0, tensiunea de 5V, 9V și 12V. 20 nu avem. Să vedem și pe Quick Charge 3.0. Aici trebuie să crească din 200 în 200 de mV și până la 12,57V. Asta e tensiunea maximă. Deci nu avem 20 de V așa cum spune pe încărcător. Să testăm pe Quick Charge 2.0 doar în sarcină. Să vedem cum se comportă. Bineînțeles, să începem cu 5V. Am depășit 1 A. Deocamdată tensiunea se menține stabilă. 2 A. Începe să scadă sub 5V. Deja a scăzut destul de mult. Până în 2,4 A poate la 5V. Începe să scadă. Să vedem și la 9V. 1 A. A început să scadă tensiunea pe ieșire. Deci până în 1,4 A. Spre 1,5, nu mai mult de 1,5 A. Să vedem și la 12V. 1 A. Și deja a început să scadă sub 12V. Oricât aș crește curentul, scade tensiunea. A spune că poate o putere pe ieșire de 12-13W maxim. Nu mai mult. Vreau să desfac acest încărcător, să vedem cum arată partea electronică. O să încerc să nu deteriorez prea mult încărcătorul. Văd cum reușesc. Dacă am reușit. Așa arată. De ce au pus chestia asta deasupra? Ca să fie mai greu încărcător.
Da, aceasta pare să fie o plastilină cumva, sau poate să fie, nu mai știu cum se numește, ceva cu blue pentru fixare, de exemplu ai ceva de lipit pe un cablaj și fixezi de el cumva, sau poate spuneți voi în comentarii, am uitat cum se numește, Blue Tack. Nu-mi vine în minte acum și nu mai stau să caut. Între timp am explorat puțin componentele de pe cablajul de față și schema este chiar foarte simplă. Aici avem intrarea tensiunii de 230 de volți. În serie avem un rezistor, acesta, un rezistor fuzibil ca protecție. De fapt e singura protecție pe intrare. Puntea redresoare, aceasta, MB10F. Condensatorul de filtrare, 10 microfarads la 400 de volți, electrolitic. Avem și un condensator ceramic de 2,2 nanofarazi la 1 kV între primar și secundar. Doar că, din păcate, nu este clasa de protecție Y1. Pentru a face economie, l-au pus pe acesta. Și distanța între primar și secundar e foarte mare. Să măsor cu rigla. Aici se apropie cel mai mult de aproximativ 3 cm. Foarte bine. Doar condensatorul ăsta nu prea îmi convine. Dar acum mai contează și transformatorul să fie izolat bine. Înfășurarea primară și secundară. Aici înfășurarea secundarului și înfășurarea primarului aici. Nu avem înfășurarea auxiliară din ce am observat, pentru că integratul, PVM-ul, se numește SDC 5091F, se poate alimenta direct de la rețea. Practic scade tensiunea intern, nu mai e nevoie de înfășurare auxiliară pentru alimentarea circuitului din interior. Bineînțeles că am găsit și datasheet-ul acestui integrat în chineză. Am încercat să traduc eu acel datasheet din chineză. Îmi dă ceva informații. Pare că puterea de vârf ar fi de 22,5W. Și schema de jos, din prima pagina datasheet-ului, seamănă destul de mult cu ce avem pe acest cablaj. Rezistorul de aici din feedback nu este inclus în schemă. Un rezistor SMD de 24 kΩ. Și în feedback vine și acest optocuplor 817, foarte răspândit optocuplorul acesta. Și pentru a negocia tensiunile respective de 5V, 9V, 12V, avem un alt integrat, scrie 5418K, dar nu am găsit informații despre el. Pare că în schema există un SDC 541X, probabil în loc de X este acea cifră 8, sau poate mă înșel eu. Dar e circuitul specializat pentru a negocia tensiunile respective de pe ieșire și duce către optocuplor, optocuplorul mai departe către integratul acesta, PVM-ul, și apoi către înfășurarea primară. Cam asta ar fi. Mai e un lucru în schemă pentru redresare. Există un fel de tranzistor MOSFET. Asta pentru că e notată componenta respectivă D de la drain, S de la source, adică drenă și sursă, ceea ce e clar că acea componentă ar fi un tranzistor MOSFET oarecum. Oarecum, pentru că avem alte ieșiri VCC, GND. În cazul acesta a pus o diodă Schottky. Nu văd denumirea ei, SR500, nu știu, 500, 5 și ceva, 5. Poate desfac transformatorul pentru a vedea mai bine înfășurările. Să văd mai bine dacă cumva face atingere înfășurarea din primar către secundar. Pentru secundar se vede că avem mai multe conductoare din cupru în paralel pentru un curent mai mare. Și am înțeles că așa e mai bine în cazul acesta decât să punem un conductor din cupru gros. Mai avem și un condensator din poliester, dar nu prea văd bine de cât e. Din schemă ne spune că ar fi de 1 nanofarad. Hai că încep să văd 102. 1, 0 și 2 numărul de zerouri, multiplicatorul. Adică da, de 1 nanofarad. 2J e un cod pentru tensiune, la ce tensiune maximă. Și un J după, parcă. Între timp am dezlipit transformatorul. Acum puteți vedea mai bine ce scrie pe acest condensator. Să vedem transformatorul mai aproape. Înfășurarea primară pare să fie izolată destul de bine față de secundar. Acum, bineînțeles, nu vreau să desfac transformatorul. Aș putea, dar nu doresc. Să măsurăm și riplul doar la 5V în gol și în sarcină.
Să alimentăm încărcătorul și observăm că și în gol, fără sarcină, avem un riplu de aproximativ 700 de mV vârf la vârf, la frecvența de aproximativ, să spunem, 500 de Hz. Iar în sarcină începem cu 100 de mA. Se menține oarecum același riplu între 600-700 de mV vârf la vârf și cu cât creștem curentul, cu atât frecvența crește și riplul rămâne cam la fel. 1 amper. Avem un riplu pe ieșire de 750 de mV vârf la vârf. Frecvența de aproximativ 10-11 kHz. Să creștem spre 2 amperi. 2 amperi. Iar riplul este mai mare, din câte se vede. Aproape de 1 volt vârf la vârf. Mă așteptam să aibă riplu așa de mare, deoarece nu am văzut niciun filtru pe ieșire. Așa că nu pot să zic că am fost luat prin surprindere. Nu zic că ar putea fi îmbunătățit riplul, doar că cel în gol nu prea pot să îl elimini așa ușor. De exemplu, la 100 de mA, curentul tras din încărcător, frecvența riplului e de 1,2 kHz. Asta înseamnă că trebuie să calculezi filtrul LC trece jos de pe ieșire să taie sub acea frecvență. La final, să tragem și concluziile. Ce să zic? Acest încărcător are destul de multe minusuri, dar la acest preț mă și așteptam. Ca de exemplu, nu avem filtru pe intrare, condensatorul nu este clasă Y1. Principalul avantaj a condensatoarelor clasă Y1 este aceea că nu intră în scurt când se defectează. Iar pe ieșire, doar la 5V am testat, avem un riplu destul de mare, chiar și în gol. Am putea totuși să-l îmbunătățim, dacă nu ai ce face și vrei să te joci cu acest modul. Dar eu știu ce să spun. Spuneți voi în comentarii și poate fac un clip separat. Puterea acestui încărcător pe ieșire este de maxim 12-13W. Știam, eram 100% sigur că nu avem 33W. Chiar m-am abținut să nu râd când am văzut scris 33W. De fapt, și în comentariile de pe AliExpress sunt unii mai neștiutori care au spus că are încărcare rapidă, însă văd că chinezul a făcut în așa fel încât să declanșeze tensiunile respectiv de 9V, 12V, însă limitează puterea la 13W. Acum nu știu ce să spun, că de fapt căutând după datasheet-ul acelui integrat, PVM-ul respectiv, teoretic ar fi un vârf de 22 de W, doar că în realitate nici vorbă de 22 de W, 13W și nu știu cât ar rezista în timp. Încă un dezavantaj major, aș putea spune, este că au pus dioda Schottky foarte aproape de condensator. Dioda Schottky se va încălzi la 2 amperi cât poate acesta pe ieșire, încărcătorul pe ieșire, și va usca condensatorul electrolitic. Și bineînțeles, după ce că oricum avem un riplu pe ieșire mare, va fi și mai mare odată cu uscarea acestui condensator. Știm că odată ce se usucă electrolitul din interior, crește rezistența serie echivalentă, capacitatea scade și așa mai departe. Cam aici să termin acest clip. Încă o dată vă spun, dacă doriți neapărat un clip cu îmbunătățirea riplului pe ieșirea acestui încărcător, îmi puteți scrie în comentarii și poate fac un clip separat. Aici să termină episodul de azi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!